Salut, eu sunt Leo Gaming 2017 și bun venit la un nou episod de Clash Royale. Îmi pare rău că nu m-am mai postat atât de mult, dar am fost cu terminarea școlii, cu mediile, iar de acum o să mă apuc să postez mai mult. După cum nu știți, dar vă spun eu, am luat electro din Crown Chest, l-am făcut de 2 și e totul bine cu contul, a apărut un nou update. Și aici mi-am făcut niște decuri, uite, cu acesta am trecut arena 10 iar, că am scăzut din cauza netului. Ăsta și ăsta sunt bunicele. Hai să jucăm cu ăsta la 2v2. O deschidem și Giant Chest-ul. Mă joacă cu PK Electro. Hog e bine. Mamă! Tornada, bagă tornada asta. Oh my god. Mă, ăștia joacă cu spawnere. Îmi place de cum să fac combinații bune cu el. Come on, dude. Hai că veni pe ca. Veni pe ca. Come on, dude. Nu mai avem zapuri niciunul. Nu, dacă să de execution l-au făcut de când au făcut update. Mai șmecher așa. Hai mâncați ăștia. Cum făcut mă frate la să de execution la mărcula de knife. Bă, dar știu ce să de nu. Iar n-avem zapuri. Hai Lambor, hai Electro, hai. Asta de Lambor cu care joc sau cu al meu. Nu mai știu. N-are ce mai fac unde. Da, n-are ce mai fac, că de el. Rămasă 2017, oh my god. Pe turnul din mijloc. Bun, prieteni online am. Hai, please, acceptă. Da, nu prea am. Deci chiar au făcut 7 șmecher. Mamă, la Terminer, Electro, Sparky, Log, e bine. GG. Deci dacă ăla băga logul de acum, să vezi ce făcea. Așa e, bagă logul. Mamă.
Mamă, câtă elixirul are mână. Nu da logo, nu da logo. Hai pe 3, hai. Ah. Nu vreau să-ți dea nici logul să bag. Cu cine a rămas unde Wizard-ul ăla cu miner? Minerul încă ajuns la turn, chiar dacă posibil spate de tot. Hai. Pomă. Bă, ne luat și turnul. De fapt, e luat. N-avem ce să facem. Bă, de unde are atâția? Hai la ambore! Mamă, mâncați! De unde are atâția? O, crezi că putem să rezistăm. Ne-am luat bătut. Ne luăm bătut. Pune Wizard-ul morții. Mamă, da, din nou. Fuck. Dacă băceam pe partea mare și grilă. Deci dacă băceam pe partea altă era mult mai bine. Mă pusă cineva să mă duc pe mijloc. Dar, mamă, 3! Po! Nu stai atent deloc. Deci am mai deschis într-un video Giant și tot nu mi-a picat nimic din ce vreau. Hai să-l deschideți. Mai bag și gemuri din el. Please help me. Oh my god, 4. Oh, e că 28 de ăștia. Mamă, fratele, nici e pică, tu-ți bagi joc de mine. Da, deci nimic bun. Bă, nu folosesc nimic din astea, deci... Am putea și ei să-mi dea... Nu știu. Alcamăn, ăsta e bine, într-un fel, când îmi dă Knight. Putea să-mi dea bomberul. La are orice, ai golem, ăsta. Inferno, o rachetă, deci orice era bine. Dar nu Fireball, că nu folosesc Fireball deloc. Cam atât acest episod. Îmi pare rău încă o dată că n-am postat, dar de acum o să mă apuc să postez mai mult. Pa!